Și nu, dar prin acțiunile sale, el ne discreditează pe noi, nu îl reprezintă poporul, ci reprezintă interesele altor state. Acest președinte trebuie tras la răspundere. În timp de război, îl trebuie împușcat imediat pe loc, în condiții de război. În condiții pașnice, el trebuie imediat, și aceasta este Parlamentul, poate să facă, conform Constituției, ori să-l înlăture, ori să anunță un impeachment, adică de către tot poporul, să se pronunță ca el să fie destituit.